You're very protective father riding next to me to make sure I don't go crazy on this thing. And as you can see, it's dead silent. At this point, you just step on the accelerator, correct? And you move. Look at that, starting to move. Jaguar really surprised everybody when they showed up with this car. Quite futuristic inside, but lots of room, a lot of airiness, very open, very spacious. Good greenhouse effect to it. You don't feel like you're in some dark, cramped little car. And visibility is good, front, back. Nothing on the car doesn't need to be here. Look how you get out. This is the seat, pull for the seat. You pull this up here like that, and that opens the door. So, very cool. Well, that's a $1 concept car. You really can't be doing burnouts or even get away from the PR people and the cops that are all around here protecting this thing. But, well, this gives you a little glimpse of the future. Let's hope Jag builds it. It's a great-looking car. Și va avea prețuri de pornire de la 13.000 de euro, potrivit presei franceze. Mașina va avea 4,5 metri lungime, va fi asemănător Loganului MCV la exterior, iar la interior va împrumuta elementele Duster. De asemenea, va fi produsă o versiune care va beneficia de uși culisante, potrivit publicației Largus Automobil. Opel Insignia și Audi A6 au fost desemnate de către experții germani de la DEKRA drept cele mai fiabile mașini din lume. Pentru a alege câștigătorii, timp de 2 ani au fost efectuate peste 15 milioane de inspecții tehnice, pentru fiecare model în parte, fiind evaluate cel puțin 1000 de mașini. Un Porsche unicat ce a aparținut fotbalistului britanic David Beckham a fost vândut pentru suma de $217.000 în cadrul unei licitații organizate pe ei. Beckham cumpărase modelul Porsche 911 Convertible Turbo în 2008 cu suma de $100.000 și cheltuise încă $50.000 pentru operațiunile de personalizare a mașinii. Primul SUV Maserati cu motor de Ferrari va apărea pe piață anul viitor. Noul model va intra în competiție cu mașini precum Porsche Cayenne. Noul SUV va avea un motor V8 de 4,5 litri și 578 de cai putere, cu care vine echipat modelul Ferrari 458 Italia. Alfa Romeo pregătește un nou model Sport Coupe care se va numi Giuseppe Merosi. Prototipul e un coupe cu 4 locuri creat pentru cei care duc dorul mașinilor Alfa cu tracțiune pe spate, spun reprezentanții constructorului auto italian, care încă nu au dezvăluit detaliile tehnice ale viitoarei mașini. 70 de români lucrează pentru producția de mașini Jaguar și Rolls-Royce. O fabrică din Timișoara prelucrează și finisează masca radiatorului, capacul acesteia și ornamentul de aluminiu al probagajului de la modelele Rolls-Royce, precum și piese din plastic și metal pentru portierele mașinilor Jaguar.